Bună ziua! Bine ați venit, dragi colegi! În conformitate cu prevederile articolului 39, aliniatul 1 din Legea Administrației Publice Locale, numărul 215 din 2001, republicată cu modificările și completările ulterioare, prin dispoziția primarului Comunei Zeleș, numărul 222 din 24.05.2019, s-a convocat întrunirea Consiliului Local al Comunei Zeleș în ședință ordinară de lucru pentru data de 30.05, orele 14, la sediul primăriei Zeleș, cu următoarea ordine de zi. Ordinea de zi o știți, pentru că fiecare a primit câte un convocător acasă. În afară de ordinea de zi, mai sunt două puncte suplimentare. Supun spre aprobare ordinea de zi. Cine este pentru? Mulțumesc, unanimitate. La punctele suplimentare avem așa, proiect de hotărâre privind acceptarea donației făcute de Ocolul Silvic Moineș pentru Comuna Zemeș, constând într-o cantitate de material lemnos. Și punctul 2, proiect de hotărâre privind acordarea unui ajutor de urgență doamnei Toma Ana, reprezentând o parte din cheltuielile cu mormântarea domnului Irimoș Nelu Laurențiu, fost beneficiar de ajutor social. Da, este fiul dumneiei care a decedat de curând. Cine este de acord cu punctele suplimentare? Mulțumesc, unanimitate. Începem ședința, dar punctul 1, proiect de hotărâre privind stabilirea impozitelor și taxelor locale aplicabile în anul 2020 la nivelul Comunei Zemeș, o să-l discutăm mai spre sfârșit, când o să vină și domnul primar. Vă aduc la cunoștință procesul verbal din data de 8 mai 2019 și din 19 aprilie 2019. Ați avut la dispoziție materialele necesare, discuții la aceste două procese verbale. Cine se înscrie? Atunci cine este de acord cu ele? Unanimitate, mulțumesc. Taxele și taxele speciale. Am o întrebare. În cele două procese verbale nu am văzut exact. Erați cu piețe și solicitarea domnului consilier Berța în legătură cu ASET-urile? Da. Da. Revenim la adresa. Din nou să ne dea detaliat pe toate firmele. Deci nu ne-a comunicat numai sumele totale. Am discutat. Dar nu mai vine la urmă la... Am discutat. Nu. Nu mai discutăm la urmă. Deci pe procese verbale. Deci taxele speciale. Le lăsăm pentru, când o să vină și domnul primar, pentru mai multe discuții. Tot așa, pe anul trecut și începutul... Da, și să dea detaliat exact toate firmele care au fost enumerate. Deci suma totală să fie defalcată pe firme. Proiect de hotărâre privind aprobarea cotizației pentru anul 2019 la patrimoniul Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Bacău ADIR. Se aprobă cotizația pentru anul 2019 la patrimoniul Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Bacău ADIR în cuantum de 1000 de lei. Discuții? Asta e taxa care trebuie să o dăm în fiecare an pentru parte din ADIR. Cine este pentru? Unanimitate. Mulțumesc. Proiect de hotărâre privind stabilirea nivelului contribuției Consiliului Local al Comunei Zemeș la finanțarea serviciilor sociale destinate protecției și promovării drepturilor copilului și ale persoanelor adulte cu handicap în baza costurilor medii anuale pentru anul 2019. Doamna secretară, este vorba despre contribuția lunară obligatorie în cuantum de 35% din totalul costurilor pentru persoanele cu handicap domiciliate în Comuna Zemeș care se află instituționalizate. Mai avem trei persoane, Pala de Florina, internată la Centrul Pietricica Comănești, Pluteanu Clement la Centrul Dărmănești și Patia Aurora la Centrul Comănești. Suma totală pentru cei trei plătiți lunare e 6.890 de lei. Discuții? Cine este pentru? Unanimitate, mulțumesc. Proiect de hotărâre privind acordarea diplomei de aur și a unui ajutor în valoare de 500 de lei pentru 9 familii din Comuna Zemeș, care împlinesc 50 de ani, respectiv 60 de ani de căsătorie, până la 31.12.2019.
Este vorba despre Ivu Emil, Sota Neculai, Popa Gheorghe, Rotilă Maria, Bichineț Finița, Iordache Ioan, Spatariu Sânziana, Zota Pavel, Țicleanu Ioan. Totalul e de 4.500 de lei. O întrebare, diploma chiar este de aur? Dacă ajungem, noi o vedem. Dacă ajungem. Așa se numește, diploma de aur la 50 de ani de căsătorie. Am întrebat doamna președinte. Da, domnul Pasirian. Deci sunt trei numai voi, nu merită. Cine este pentru? Unanimitate, mulțumesc. Proiect de hotărâre privind aprobarea parteneriatului Asociației Club Sportiv Gloria Demers cu ASS Rally Spirit Onești pentru desfășurarea etapei a 9-a Raliului Moldovei 2019. Aici este vorba despre suma de 13.500 de lei. După cum urmează, 10.000 de lei pentru achiziția de cupe și trofee și 3.500 de lei pentru achiziția de bandă. Discuții, vă rog. Cine este pentru? Mulțumesc, unanimitate. Proiect de hotărâre privind modificarea hotărârii Consiliului Local al Comunei Zemeș, numărul 58 din 2019, privind aprobarea caietului de staci și alocarea de sume pentru efectuarea de lucrări de reparații curente, brăcăminte cot peste râul Taslău Sărat, pe DC-180A la kilometru 6+100. Doamna secretară, vă rog. În caietul de sarcini se schimbă, deja la hotărâre se actualizează caietul de sarcini, se schimbă doar categorii și cantități de lucrări, suma totală alocată fiind aceeași de 29.000 de lei. Discuții, vă rog. Codul dragul. A, de aici, da. Dar asta a fost la sus, la Biserica Catolică, în capitatul, cu soltul lucrând la el? Nu, se lucrează la pădă. A, au fost operat, când se lucrează. Dar și coapele astea au turnat piciorul, piciorul turan, nu de fi. Are niște timp care trebuie să stea și să stea. Nu, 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 zicea că a fost mai... Ba, ei să nu au niște timp care trebuie să... Da, discuții. Cine este pentru? Unanimitate, mulțumesc. Proiect de hotărâre privind aprobarea scoaterii în funcțiune și casării unor mijloace fixe și obiecte din inventar aflate în patrimoniul AT Comuna Zemeș. Doamna secretară, mai pe larg, dacă vreți un pic. Aveți listele. Comisia din inventariere, care sunt propuse. Comisia din inventariere, dacă vreți detalii privitoare la obiecte, trebuie să spun în compartimentele, că nu știu să vă spun. Stați. Da, sunt... lanterni cu acumulator, laptop, epulețe, embleme, la poliție, 2011, da, este o comisie formată din Minculeț Viorel, Rusu Doru, Alucoaie Andreea, Milea Mădălin, Cernat Teodor. Da, acolo avem prins stații de autobuz, o singură bucată cu o valoare de 7.177. Probabil că a fost o eroare ori la numărul de bucăți, ori eroare în 2007, valoarea doamna secretară. Da, niște stat, dar acolo am cantitatea o bucată. Vă punem spre casare o bucată. Asta de 13 bucăți, au fost 13 bucăți. Da, stat. O fi fost o eroare. Deci, vreau să le transmiteți verificarea cantității, că vă ține că o singură stație de autobus nu aibă acea valoare. Da. Să ajungi la termen în casare? Da, nu Proiect de hotărâre privind completarea și modificarea inventarilor bunurilor din domeniul public al Comunei Zemeș, încheiat prin HCR numărul 61 din 2011 și aprobată prin HG numărul 987 din 2011. Vorba actualizarea a două poziții din inventar, respectiv poziția cu stația de înmagazinare a apă foale, s-au înscris pe teren construcțiile și aveți detalii în, în proiect și în referat și la, s-a modificat la parcul 354, s-a înscris dreptul de proprietate a Comunei Zemeș pe o bucată de teren unde sunt niște obiective petroliere. Discuții? Se înscrie cineva la cuvânt? Cine este pentru? Mulțumesc.
proiect de hotărâre privind modificarea inventarului bunurilor din domeniul privat al Comunei Zemeș, doamna secretară. Un teren de 6 de metri pătrați, intabulat, în satul Bălătău, parcela 103, dar la numărul 10. Discuții? Dezvoltat. Unde e satul teren? Dezvoltat. Este o bucată de teren, mă scuzați că intervin. Este o bucată de teren care susține Chișinău acolo, că la lor sunt primăria că lor. De asta vreau să știu. Acesta este al nostru, pentru că deja s-a făcut carte fungială. Ne-ați găsit scris cine remedic. Că avem ceva scris la ocol Silvi. Și păi și de unde știu eu dacă nu-i bucata de teren care să discută acum despre ea? Că dacă ei au trecut cumva... Atunci hai să fie unul domnul Avopis, păi e dificil, nu mai vine așa. Da. Da, domnul Vigier. Ca să nu mai zice... Da? Chemați-o pe Mihai. Eu fiu de la aici. Nu, mai ar trebui să-ți menționez aici. Dar terenul eu și mi-a lui primăria. De la ăștia de la ăștia. Dar de ce ai făcut intablarea cine? Eu trebuie să vină, domnul Buge. Că nu e cum să fie de voi la intablare, dacă... Atunci, hai. Dacă nu fii în zona ce, unde susțină ăștia de la o corpia lor. Nu, e ca pe... Unii, după Bici. După Biciu, poate spune, poate spune. Eu le-am fost grajul ăla, mă. Nu, mai trebuie, mai spune. Nu, a fost proprietăți, particular. Nu, a fost proprietăți, nu. Da, așteptăm sau mergem mai departe și ne întoarcem? V-ați spus? Nu e? Stați alea. A lăsat de el, oficial. Și vine acum domnul Vigher? Da, așteptăm. Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Supun spre aprobare. Cine este pentru? Până vine domnul. Calimitate, mulțumesc. Proiect de hotărâre privind închirierea prin licitație publică a unui teren plus imobil aflat în domeniul public al Comunei Zemeș. Da. 1 metru pătrat de teren și 8 metri pătrat din imobil. E vorba despre o cameră din fost dispensar veterinar de la, din spatele vechi primării pentru antenile alea. Da. Ce este des, nu? Da, acta. Nivelul minim al chirii este de 3 lei pe metru pătrat pe lună. Și oricum, acum nu se poate face altfel decât prin licitație. Acum aprobăm procedura pentru a participa la licitații. Discuții, vă rog. Supun spre aprobare. Cine este pentru? Mulțumesc, unanimitate. Hai să luăm și punctele suplimentare și să rămână la taxele. Proiect de hotărâre privind acceptarea donației făcute de către Ocolul Silvii Mănești pentru Comuna Zemeș, constând într-o cantitate de material lenos. Doamna secretară? Este vorba despre cantitate de 5,29 metri cub, specie molid, patic de munte și fag, sortiment lemn de foc. Provine din confiscări. Ocolul Silvii Mănești ne-a notificat dacă ne este necesar preluarea acestui material și noi supunem spre aprobare către dumneavoastră. Discuții, vă rog. Cine este pentru? Mulțumesc.
Și proiect de hotărâre privind acordarea unui ajutor de urgență doamnei Toma Ana, reprezentând o parte din cheltuielile cu mormântarea domnului Rimoșneanu Laurențiu, fost beneficiar de ajutor social. Doamna este mama lui Rimoșneanu Laurențiu, care a decedat și suma este de 1000 de lei. Discuții, vă rog, la acest punct. Cine este pentru? Mulțumesc! Am terminat tot linia de zi, am rămas mai cu taxele. Da. Proiect de hotărâre privind stabilirea taxelor speciale aplicabile în anul 2020 la nivelul comunei Zemeș. Doamna secretară, referitor la taxele speciale, s-a anulat taxa de bază începând de la anul, deci nu se va mai încasa. În rest, sumele sunt cele utilizate și anul ăsta, indexate cu indicele de inflație. Vă citesc pe toate. Doamna secretar, de când se plătește faza asta în localitatea de Zemeș? De foarte mulți ani. Adică de când se lucra, deci în 96 când m-am angajat eu, se plătea taxa de bază. Bine, nu, de știut, ca s-a audit. Da, ca s-a audit toată lumea. A fost și acum inițial... Și acum se amânează prin hotărâre din Consiliu sau... Nu, nimic, prin hotărâre din Guvern. Nu, deci a fost inițial pe persoane, după aia s-a făcut în familie. Prin hotărâre din Guvern, prin hotărâre din Consiliu Local. Prin hotărâre din Consiliu Local. Deci Consiliul Local putea, poate să... Se putea... Și până am urmă. Anul la... Acum o dăm. Chiar din 2002 se putea anul la... Deci noi pentru la anul se anulează taxa de bază care plătea fiecare prin 10 lei. Da, 23 lei. Ați plătit tot dintotdeauna. Da, e zis de la asta la idee. Problema e nu e azi de mâine. Care nu putea să facă de pasă, mergea la Consiliu, la dumneavoastră. Este doamna secretară. Deci dacă eu... Când ați? În 98. Noi vorbim de perioada de decembrie. Din 30 de ani se plătește fază, nu? Da, da. Hai, spune doamna secretară. Începând din anul 2000. 98. Nu o să mai plătească fază asta, pentru că nu o șarilor ospul. Se poate. Se poate. Uite, se poate. Multe da, se poate face. Deci mai departe. E de treabă. Da, așa. Taxele de la Registrul Agricol avem taxe pentru liberarea de verință din achiziție de 30 de lei, pentru cele din mărcătură 25, pentru contract de arendă 15 lei. Deci sunt toate cele de anul trecut, da, plus majorate cu indicele de inflație. La... De ce se mai citește adică toate? Sunt aceleași taxe, nu s-au majorat absolut nicio taxă, doar indicele de inflație care pentru este logic. Înregistrarea vehiculelor la ferm. Și cam atât. Discuții, vă rog. Deci suntem printre puțin localități din județul Bacău care menținem aceleași taxe. Aceeași valoare pentru aceleași taxe. Discuții, vă rog, la acest punct. Cine este pentru? Doamna secretară, mai bine să o punem la vot. S-a discutat în ședința pe Comisie. Nu la asta. Cine este pentru? Unanimitate, mulțumesc. Abia acum trecem la... Ia să vedem ce doleanțe sunt, am înțeles că... Stabilirea impozitelor și taxelor locale aplicabile în anul 2020 la nivelul comunei Zemeș. Deci taxele au rămas... Ce vă ne mulțumește? Haideți să luăm pe... Pică prării. Aici, domnul Areș, aveați... Astea erau taxele la care aveați dumneavoastră de făcut remarci. Da. Spuneți. Păi a fost 3%, am înțeles. La care taxă? La mediu? La mediu. La exploatare forestieră? Da. A fost... Anul trecut a fost 3 lei pe metru cub. Anul ăsta se propune 4,5 lei pe metru cub. Datorită protecția, inflația, da. Ei, în ședința pe comisie s-a discutat că această taxă să fie de 1%. Adică în loc de 3, da, nu s-o majorăm, s-o micșorăm. Da. Păi atunci nu mai veniți să vă mai plângeți că se crapă asfaltul, că se taie pădurea.
Asta e, când mai veniți, nu veniți cu solicitări de genul ăsta aberant, așa că este o contradicție în ce îmi reproșați dumneavoastră în ședințele anterioare, în anii anteriori, că din cauza mașinilor din mare toraj a crăpat asfaltul, să strică drumul, că se taie pădurea, controlat sau necontrolat, nu știu, de ce am verificat noi, rezultă că se taie controlat și ilegal. Asta acum am venit și spuneți că trebuie să diminuați aceste taxe? Nu putem să le diminuăm, dacă îmi permiteți. Dar oricum nu se diminuează taxele. Nu, dar să vă explic și de ce. Pentru că ele au fost instituite din anul 2015. Corect. Și aplicabilitatea lor este în atacați, hotărârea de Consiliul Local a fost atacată în instanță, s-a finalizat procesul, inclusiv la Curtea de Apel, și a rămas definitivă și revocabilă posibilitatea de a utiliza suma de 3 lei. Și asta nu avem doar o singură sentință, doar un singur hotărâri, avem 3 hotărâri în sensul ăsta pronunțat de an de an. Deci 3 lei obligatoriu trebuie să rămână. Să înțeleg cu dumneavoastră, nu vreți să ridicăm valoarea acestor taxe? Nu se pune la vot, hai să discutăm, să audă și lumea. Adică cum credeți că este mai bine? 3 lei plus indiciul de inflație sau 4 lei? Dar cum argumentați dumneavoastră că vreți să diminuăm aceste taxe? În contextul în care pădurile se taie, va se putea de fiecare dată. Haideți să stăm în stradă o singură zi, să vedeți că trebuie câte 5-6 mașini în fiecare zi cu câte 30-40 de metri cub de lemn. Este ok așa? Vreți să ajungem așa cum? Păi și credeți că dacă nu stați în stradă, nu este problema. Păi dacă mărim taxa asta un piculeț, cred că o să mai descurajăm așa un pic. Problema se pune că Comuna Zemeș ar fi singura comună din județul Bacău care plătește această taxă. Sigur că da. Păi tocmai am fost felicitați de cei de la Curtea de Conturi că suntem singura localitate care percepem taxă pentru așa ceva. Și mi se pare foarte corect. Ăștia sunt bani care vin la buget și din banii ăștia care vedeți dumneavoastră și din ei să realizeze investițiile. Deci din banii ăștia. Dacă n-am colectat taxe și impozite, să știți că n-am avea bani. Pentru că nimeni nu da. Ei, de preferat a fost să stăm la mâna cuiva, cu mâna întinsă frumos, să ne dea un PNDL sau niște bani. Înțelegeți că așa se dedizează fondurile și banii, da? Ei, noi am preferat să nu stăm cu mâna întinsă la nimeni, să strângem și să colectăm bani pentru a putea demara investiții. Asta și fac. Datorită faptului că am aceste lucruri, de asta în Comuna Zemeș sunt... Am înțeles. Dacă ați înțeles, acum mi se pare aberant să veniți noastre să solicitați să diminuăm. Eu nici măcar nu spun că nu trebuie să diminuez. Aș vrea să o mărim această taxă, dar dacă nu găsim înțelegerii, rămâne la valoare de 3 lei. Acum, nu să explicați. Acum, noastră, cei care nu vreți sau care vreți să... Lăsați-mă să termin ideea. Ei, o să trebuiască să le explicați oamenilor de ce i-a solicitat treaba asta. Eu m-am făcut destul de explicit. Ideea este, domnul primar, că în 2018 s-au încasat aproape 8 miliarde de bani vechi. 781 de mii. Așa că vreți să încasăm mai mulți? Nu, în timpul care inflația o mărim, vreți să încasăm mai mulți? Nu, dar nu zic banii ăsta. Zic, sunt bani necesari. Spuneți-le oamenilor. Domnul primar, sunt bani necesari care intră în comună și reparăm, facem alte lucrări. Deja, pe 2019 sunt 362 de mii de ron, aproape 3 miliarde de jumate bani vechi care intră în comună. Eu sunt de acord. Știu o parte din dumneavoastră, sunteți implicați direct. Dar sunt firme puține. Nu trebuie să vedeți lucrurile din punct de vedere personal, așa, știți? Deci localnici sunt puțini care îi facem. Nu știu dacă am promis cumva în campanie că mărim taxele și impozitele. Asta este o taxă specială. Nimeni nu mărit taxele. Deci tot taxe. Suntem singura. Este o taxă specială care ne afectează decât câțiva oameni, înțelegeți? Câțiva. Și dacă s-a întâmplat să fiști tu prin asta, asta e ce. Da, eu nu cred că mergi în gaură cu exploatare. Nu te supăra. Nu trebuia să discutăm treaba asta. Domnul primar, haideți să mergem să scădem de comună. Am spus niște chestii care erau despre asta. Asta e realitatea. Vrei să nu mai încasăm bani? Doar pentru că ai zis să nu mai încasăm. Părerea mea este să supun la vot. Facem aia de 3,0 plus inflația și cea de 4,5. Și fiecare să nu fie nici inflație, nici 4,5, mergem pe suma de 3,5. Dar nu facem aici negocieri. Hai să vă spun ceva. Mă, astea sunt propunerile mele, ok? Da, eu îi propun de a să le aprobați. Da, deci astea sunt cele două. Și de-a cum ne-a zis, ne-am străcat, cum considerați dumneavoastră, ședința este filmată, toată localitatea de Zemeș o să vadă, dumneavoastră o să dați detalii oamenilor. Da, doamna, președinte, cum să pune la vot? Cine este de acord cu suma de 3 lei pe an? Să nu cont că mai este o propunere de 4,5. Mai este așa, ca să știți. La taxa de mediu,
3 lei pe metru cub la exploatare forestieră, cod 0220. Sau 4,5, să țineți cod, nu. Deci, prima dată 3, două prima și după aceea cu 4,5. Da. Cine este de acord? Prima dată întrebarea cu 4,5, bă, că așa... Cu 4,5 cine este de acord? Vă mulțumesc, dragi. Păi, ridicați mâinile sus și lași numărăm. Cum ai zis? Da. Asta vă mulțumesc. Ridicăm, hai, cine este cu 4,5, ridicați mâna. Cu ce lați gândit? 1, 2, cu 4,5. Cine e de acord cu? Da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nu mai are rost să mai supun spre apropare pe cea cu 3,0 pentru că... Da, să fie... Ba da, în procesul verbal. Nu, semnați în procesul verbal. Și puneți spre aprobare cealaltă. Dar eu cu 4,5. Deci rămân 10. Cine este de acord cu taxa de 3,3 lei pe metru pătrat? Sau să vă abțineți. Cine este pentru? Abținere? 2. Și tu te abții? 3, Alexandra? Da. Deci, până la urmă, proiectul la per total se votează cu 4,5 lei, că ați votat majoritatea, cu 10 voturi pentru și 3 abțineri. Da. Abțineri domnul Areș, domnul Diaconu, da, și cu doamna Rață. Da. Alte lămuriri la taxe și impozite? Atunci, cine este pentru? Per total, la taxe și impozite. Deci asta a fost singura chestie care trebuia rezolvată și care trebuia lămurită. Cine este de acord cu taxele și impozitele pe anul 2020? Deci rămân taxele, ca și anul trecut. Deci acum votați proiectul pe în total. General, proiectul acum am pus spre aprobare proiectul de hotărâre privind stabilirea impozitelor și taxelor locale aplicabile în anul 2020 la nivelul comunei Zeme. Adică, care la total. Și taxele, da, speciale și alte. Înglobează și ce așa cum și ca cu zonă. Da, explicați, fiți expliciți ca să înțeleagă. Votați prin bucăți. Corect. Ați votat pe bucăți și acum se aprobă la total. La total. Așa. Cine este pentru? Uite, să uite lumea la filmare și nu înțeleg. Cine se abține? Ce dacă? Domnul Costică, Alexandra și cu domnul... Da, că ei au... Împotrivă? Mulțumesc. Acum trecem la ultimul punct al ședințe, probleme curente care se supun dezbaterii Consiliului, cele întrebări, interpelări. Cine se înscrie la cuvânt? Domnul Drăvlău. Cine se mai înscrie la cuvânt? Domnul Bogescu. Domnul Berta, nu zicam la sus? Nu. Știți și unul dintre aminte. Vreți să-mi adresați o întrebare? Cine? Cineva dintre dumneavoastră? Nu. Nu, că este numai domnul Bogescu și cu... Mulțumim, domnul primar. Eu vă mulțumesc, la revedere. Domnul Dărău. Da. Cu... Mai rămân cu terenul, un teren la... Da, hai să lămurim ca să după aceea să trece domnul Vinghean. Este la vorba despre terenul de la Bolătău, care intră... Se vorba despre terenul de la Geamăna, de la brigada 5-a din față, unde a fost... Nu unde a fost brigada, unde a fost stația de a... Așa era o stație... Domnul Costică... Nu mi-a zis că nu, nu vrea. Domnul Costică, un pic fii atent că te explică. Am fost atent, am auzit. Ai bine, mulțumesc. Din terenul la 5-a din față, unde a fost stația de apă. Pe acolo erau, nu știu, densifatoare și ceva stații de tratare cu clor, cu alte minuni. Deci vândută din Petrom și acum ea era în domeniul privat, dar nu era intabulat. A fost cumpărată de la Petrom. Cândva, nu acum. Și acum mai facem carte funciară. Domnul? Da, domnul. A fost donație la fața. Este și o clădire. Este și o clădire. Mulțumim, domnul Vinghean. Donație. Da, în data de 27 mai am participat la o invitație la școală, Educația Neunește, prin care doamna directoare a ținut în mod special să mulțumească implicării autorității locale Zemeș, cât și Consiliul Local, pentru sprijinul acordat în anul care a trecut de acum, putem spune.
și ne-au prezentat câteva amănunte care privește direct școala, dar asta am vrut să țin mai mult, adică mulțumirea adresată să vă transmit dumneavoastră din partea ei. A doua problemă, în legătură cu podul de la Petrosu, am fost întrebat de nenumărate ori pe strada Petrosului și de filmarea acestei ședințe care am promis că o voi face, am consultat compartimentele. Lucrarea a fost demarată în data de 29.03.2019 cu termenul de execuție 8 luni. Înțelegem nemulțumirea oamenilor care locuiesc în zonă, dar considerăm că dacă s-a stabilit un termen de execuție, trebuie să ne cadrăm în acel termen. A doua problemă care este că mai este deturnat un picior al podului, dar s-a făcut o comandă specială pentru grinzele care traversează acel podeț, care nu depinde nici de noi, Consiliul Local, nici de primar, nici de viceprimar, ci direct de cel care le fac. A doua problemă este în legătură cu podurile, cele trei poduri de la Bolătău. Proiectul, după cum știm și ne-am confruntat de atâtea ori, una când îl faci pe teren, una când te apuci de lucrare. În urma decopertării au intervenit expertizele care trebuia făcute. Acum s-a prelungit termenul de încă 4 luni de zile. S-a promis din partea constructorului că în 4 luni de zile cele trei poduri care se află pe teritoriul Bolătău vor fi finalizate. Altceva, nimic. Vă mulțumesc. Începând de pe 15 mai. 15 mai, da. Mulțumesc, domnul Gogescu. Este o problemă pe strada Humării la podul de la domnul Maftei. Din cauza aluviunilor care sunt venite în partea de a Monte de Pod, a crescut nivelul aluviunilor și ar trebui făcut un apel către Ape Române pentru decolmatare la... Așteptăm 2 minute, să vină și domnul viceprimar. Domnul primar, domnul Gogescu, așteaptă un răspuns și poate îl dați dumneavoastră. Domnul Maftei cu aluviunile care au crescut nivelul aluviunilor de la Monte de Pod. Trebuie să reînnoim iarăși adresa către Apele Române, datorită faptul că știm cu toții că sunt Apele Române. Noi intervenim pe alocuri cu ceea ce avem noi, cu ce putem, cu utilaje. Știm da, situația. Să intrăm în albie, trebuie să avem autorizația lor. Deci fără... Trebuie făcut sesizări și cu stâlpii de la Fotea Teodor și cu stâlpii de la... Sunt făcute sesizări și către Petrom și către Delgaz sau Eonu. Și la Apele Române așteptăm. Și este săptămâna trecută, de fapt, a venit o comisie de la ISU. Da. La stația de depurare s-a prăbușit malul dinspre Tazlau. Și acolo avem probleme. Eu n-am putut interveni momentan, și acum intervenim și să încercăm să facem cu forțele noastre. Da. Ei au promis că o să vină cât mai repede răspuns. Nu știu, așteptăm. Și mai este o problemă. Dar timp. Și mai este o problemă cu balustrada de la pod. Balustrada de la pod joacă foarte tare la pod la Maftei. Alte probleme? Declar ședința închisă. Mulțumesc!